Bună, eu sunt Cozinia, iar azi îți voi arăta cum să-ți construiești propriul tău site folosind aplicația WordPress. Pentru început, o să intrăm pe wordpress.com. Primul site de aici. Start your website. Eu am deja aici adresa de Gmail pe care nu am folosit-o până acum pentru crearea unui site. Voi alege și un nume, nu știu, o să pun ceva la întâmplare și o parolă, evident tot ceva la întâmplare. Create your account, save, evident. Acum, de ce tip vreau să fie site-ul meu? Păi vreau să fie blog, vreau să fie, nu știu, despre educație sau dacă vreți voi să fie ceva de aici, puteți să alegeți, dar puteți să căutați orice. Education. Continue. Cum să se numească. Nu știu, ceva la întâmplare, oricum nu mă interesează acum. Asta e doar demonstrativ. Domeniu. Păi, nu știu. Ce avem cu education? Asta free. E cine știe ce, dar merge. Acum nu cred că vrea nimeni să plătească $4, 8,25 sau 45, așa că vom alege varianta free. Așteptăm puțin. Și ne duce pe prima noastră pagină. Cam cum arată? Păi e destul de simplu. Arată cam așa, ceva foarte simplu, foarte basic. Pentru început, visit site, ca să vedem exact cum îl vor vedea și oamenii când îl vor vizita. Puteți să închideți chestia asta de aici. Cam așa va arăta. Acum, există 3 butoane, 2 dintre ele le vom folosi cel mai des. Customize sau personalizare și Edit sau editare. La Customize, dacă dăm click pe Customize, ne va duce într-un meniu în care vom putea edita începutul paginii, partea asta de aici. Mai întâi să punem și noi niște meniuri. Să-i dăm Primary, pentru că aici am Home și Blog Feed, dar dacă nu am această căsuță activată, nu le va arăta. Cam așa arată. Avem aici 2 pagini, Home și Blog Feed. Putem schimba numele, nu știu, puteți spune numele de acasă. În loc de Home și aici Blog Feed, nu știu. Cam așa. Dacă vă place cum arată sau, nu știu, mai vreți să mai adăugați încă un meniu. Și, nu știu, vreau să se numească poze. Dau add și acum am și poze. Le pot muta între ele, care să fie primul, care să fie ultimul. Momentan le las așa. Save, ca să salvăm tot ce am făcut aici. Ne salvează și o să putem să lucrăm liniștiți pe următoarea pagină. Mi arată aici saved, deci suntem bine. Ok, site identity. Aici putem alege un logo, dar o să ne pună pe undeva pe aici, așa că nu o să arate destul de bine. Titlul, un subtitlu, nu știu. Nu, să zicem ceva de genul. Niște iconițe, cam cum să arate, apropo, la sfârșit, să ne arate asta cu blog@wordpress.com și putem să alegem
de aici, nu știu, altceva. Dacă vrem să ascundă partea asta, o să trebuie să plătim, așa că, da, e bine și așa. Cam atât. Puteți să vă jucați cu astea pe aici, să puneți un logo. Acum o să mă duc pe o pagină și o să-mi zică să-mi fac un logo. Să pun o imagine. Pot să aleg ceva de pe dispozitiv. Sau, dacă am încărcat mai de mult mai multe chestii, eu momentan am doar 2 poze, pot să o aleg pe una dintre ele. Pe asta deja o am, așa că o voi alege pe aceasta. Pot să o copiez, să o fac mai mică, mai mare, să se vadă exact ce vreau eu să se vadă. Uite, eu vreau să se vadă așa sau, nu știu, așa, mijloc. Crop image și suntem gata. Acum de fiecare dată când cineva va deschide site-ul, îi va arăta aici iconița. Destul de drăguț. Dacă vrei să-ți creezi un site cu adevărat profesionist, poți să pui aici chiar logo-ul pe care îl faci în loc să-l pui pe undeva pe aici, pentru că o să arate urât, poți să-l pui aici. În fine. Save changes. Salvează. S-a salvat. Pe aici nu cred că o să ajungi tu să te joci foarte mult. Aici care va fi pagina de acasă, dintre toate de aici. Unde vor apărea postările. Poți să le lași așa, momentan nu e nicio problemă. Widgeturi. Ca widgeturi putem să punem ceva din arhive, audio, diferite chestii, nu știu, un calendar, informații și o hartă. Sunt o grămadă de chestii aici. Galerie, translate, nu știu ce avea nevoie de translate, dar poți să o faci, adică îți dă opțiunea asta. Cred că cam atât e aici. La CSS nu o să ai nimic de făcut pentru că asta e pentru contul premium și cum vrei să faci un site gratis, mai bine nu. Ducem înapoi și mergem și la edit să vedem ce se întâmplă pe acolo. Va deschide tot un meniu și la edit, doar că de data asta va fi în partea opusă, va fi în partea dreaptă, nu în partea stângă. Astea pe aici puteți voi să le citiți, eu deja le știu, o să vă arate mai multe chestii, exact ce o să vă arăt și eu acum. Puteți să schimbați cum arată pagina. Dacă dați aici pe Change Layout și dați Change, schimbăm numele de aici, să scriem, nu știu, acasă sau putem să nu mai scriem nimic. Aici putem să schimbăm, să punem un alt titlu, să schimbăm aici heading 1, 2, 3 până la 6, se referă la cât de mare să fie scrisul, la heading 6 e deja aproape paragraf. Cu cât se apropie mai mult de 1, cu atât este mai mare. Aici și-au pus ei câteva chestii pentru început. Putem să le să schimbăm ce scrie aici sau chiar să le ștergem prin remove block, șterge tot. Și acum vrem noi să scriem ceva. Plus și avem aici mai multe opțiuni. Paragraf sau heading dacă vreți să scrieți un titlu. Paragraf. Scriem ceva. Dacă apeși Enter, te va duce un pic mai jos, dar tot într-un paragraf. Cam așa. Nu știu, puteți să faceți mai multe. Asta pot de exemplu, să editez ce scrie aici sau tot la fel să îl șterg. Asta tot la fel, nu-mi place ce am scris aici. Îl șterg. Sunt o grămadă de variante. Asta nu cred că ne trebuie, dar îl lăsăm acolo totuși. Poți să-i dai show total subscribers. Să vedem ce mai avem pe aici. Page break, paragraf, imagine, titlu, heading, galerie,
audio, cover, cel mai des o să folosești paragraf, imagine, heading, galerie, poate și audio, dacă vrei să-ți faci un site pe care să faci niște podcasturi. Ce mai? O să folosești multe butoane, cel puțin eu folosesc o grămadă de butoane, separatori, media și text. O să vă arăt cum să puneți un buton. Vreau să scriu, nu știu, Google. Ok. Și acum ce? L-am terminat? Nu l-am terminat. Păsăm pe ăsta de aici cu link-ul și punem link-ul de la Google, adică clasic. Enter. Și acum, de fiecare dată când cineva va apăsa pe butonul cu Google, îl va duce pe pagina de Google. Dacă aveți, nu știu, un anumit site pe care vreți să intre persoana respectivă, doar dați copy-paste, e destul de simplu, adică nu necesită foarte multe. Să vă arăt cum puneți o galerie. Puteți să uploadați direct de pe dispozitiv. Nu știu, eu cred că am niște poze pe undeva pe aici. Da, am niște poze. Control apăsat. Selectez mai multe poze. Open. Acum le-am sub formă de galerie. Pot să mai pun câteva sau pot să scriu, nu știu, aici o descriere. Cam așa. Să punem... Ce să punem? O singură imagine. Tot la fel, apropo, puteți să puneți imagini folosind și linkul lor. Dacă mă duc pe Google și caut, nu știu, sun, de exemplu, la imagini, deschid o poză cu un soare cu click dreapta, view image, și copiați adresa asta de aici. Eu acum am copiat-o cu Ctrl-C, dar pot să vă arăt copy. Și o puneți aici, cu paste, enter sau apăsați pur și simplu pe butonul ăsta, o să pună pur și simplu poza. Puteți să le redimensionați, să le faceți mai mici, mai mari, mai la stânga, mai la dreapta. Mergeți de aici. Tot la fel, să-i puneți un titlu. E destul de interesant și aplicația e destul de intuitivă. Cel puțin pentru mine. E ok. Ce putem să mai punem? Audio. Tot la fel. Cu adresa, nu știu dacă putem să punem de pe YouTube, sincer. Ceva audio-video se poate, dar audio nu știu. Vedem acum. Hai să alegem, nu știu, primul clip de aici. Îl închidem. Puteți faceți prin două moduri. 1. Copiați linkul de aici sau prin trimite. Avem aici. Copiază. Și îl punem aici. Nu știu, sunt curioasă să văd dacă merge, că asta n-am făcut-o. Mi-a recunoscut și mi-a pus direct de pe YouTube videoclip. Deci, da, dacă vreți audio, trebuie să fie neapărat ceva audio, nu video. Pentru video, aveți mai multe moduri de a pune un video. Puteți să puneți video de pe calculator sau laptop. Eu nu am niciun videoclip pe aici. Sau tot la fel cu adresa, exact cum am făcut mai devreme. Deci același lucru, doar că punem aici adresa. Cred că pot să o pun aici. Și acum am două videoclipuri la fel aici. Cam așa, ce o să mai folosiți? Heading, dar ăsta deja știți. O să-l folosiți, alegem de aici, nu știu, 3, să fie mai mic. Așa, cam asta e tot. Puteți să mai alegeți de aici, de la culori. Ce culori să aveți pe aici? Nu știu, ceva așa la întâmplare. Dați pe Save
sau preview dacă vreți să vedeți și save. Nu e mare lucru. Haideți să dăm un preview să vedem cam cum arată. Cam așa arată, cu pozele și tot ce am pus. Da, e destul de simplu să faci un site. Ok, după ce i-am dat update, ne întoarcem înapoi și acum să zicem că vrem să lansăm site-ul. Asta e cea mai ușoară parte după mine. Manage, nu, de fapt cred că e la Tools, Export și Export All. Ok. Download. Ok. Acum deja mi l-a salvat, îl am și eu pe computer. Păi, da. Launch site. Skip purchase. Continue with free site. Și în momentul de față, site-ul nostru este online. Dacă căutăm într-o pagină separată, ne va duce direct aici. Mulțumesc că m-ați urmărit. Sper să ne întâlnim la următorul videoclip. La revedere!